Salutare frumoșilor! Astăzi facem un unboxing la noul Honor Magic 8 Lite și vreau să vă spun din start, telefonul ăsta promite foarte multe pentru categoria lui de preț. O să vedem designul, ce găsim în cutie, specificațiile și dacă merită sau nu în 2026. Tu ce crezi? Lasă asta în secțiunea de comentarii de mai jos. Haideți să deschidem cutia și să vedem ce găsim în pachet. O să găsim prima dată telefonul Honor Magic 8 Lite, așa. O să găsim o cheiță, uitați acolo, pentru SIM. O să mai găsim și documentele și cablul de încărcare USB-C la USB-A. Din prima, telefonul arată foarte bine, spatele are un design modern, glossy, iar modulul camerelor este destul de proeminent, dându-i un aspect premium. În mână se simte ușor și subțire, ceea ce îl face comod pentru utilizarea zilnică. Avem două module de cameră pe spate și un flash. Avem Matrix AI Vision Camera, avem un selfie frumușel. În partea de sus avem un difuzor, în partea de jos avem iarăși difuzor și USB-ul de încărcare. Slotul pentru cartela SIM pe partea stângă nu găsim nimic și pe partea dreaptă avem Power On, Power Off, butonul de Power On, Power Off și butoanele de volum. Pe partea de ecran avem un display mare de tip AMOLED sau similar cu culori foarte vibrante și contrast bun. Este ideal pentru TikTok, YouTube, social media în general. Rata de refresh este ridicată, ceea ce înseamnă că totul se mișcă foarte fluid. Marginile sunt subțiri, iar experiența este una foarte plăcută pentru un telefon de mid-range. Acum, haideți să vorbim despre specificații. Honor Magic 8 Lite vine echipat cu procesor eficient pentru utilizarea zilnică și multitasking, 6 până la 8 GB de RAM în funcție de variantă și modelul acesta are 256 de memorie internă. Bateria mare optimizată pentru o zi întreagă de utilizare. Asta înseamnă că poți folosi fără probleme telefonul pentru social media, YouTube, navigare sau jocuri casual. Nu este un telefon de gaming extrem, dar pentru utilizarea normală merge foarte bine și stabil. Pe partea de camere, telefonul vine cu un setup capabil pentru categoria lui. Camera principală face poze clare pe timp de zi, selfie camera este bună pentru TikTok, Instagram, filmarea este stabilă pentru utilizarea normală. Și acum, întrebarea importantă, merită acest telefon? Pentru prețul lui, Honor Magic 8 Lite este un telefon echilibrat, design bun, baterie mare și performanță decentă. Dacă vrei un telefon pentru utilizarea zilnică, social media și puțin gaming, atunci chiar poate fi o alegere bună. Dacă vrei să fac și un test complet cu cameră, gaming și baterie în alt clip, nu uita să legi asta în secțiunea de comentarii de mai jos și ne vedem la următorul. Cam atât cu acest video, până data viitoare.